Salutați toată lumea și bine v-ați găsit la un nou episod în care astăzi ne jucăm, desigur, Brawl Stars. Am încercat și alte jocuri. Asta este dubla 3 sau 2. Am uitat deja. Hai să dăm niște meciuri. Așa. Deci am nimerit cu Leon Pro și cu Paluten. Cum se face accent? Dacă vă știți. Și ce limbă? Poate doar așa au spus. Moment. Am dat un moment. Bă, copile. Uite, mamă, ce tâișat, ești prost de... Da, nu știu ce. Dar acum trebuie să spargi din nou ultima. Bădărică. Iui! Bravo, bro. Fără mine nu făceai nimic. Ha, nubule. Spun ăsta meu. Mama ce-a ratat, bro. Mi-am bătut. Mama. One shot, one kill. One kill, one shot. One shot, one kill. Cum e ala, bă? Da, e așa, bă. One shot, one kill. Duce-te, bă, mai repede. Da. Leon este pro. Abendal. Păi Leonul ăla nu era pro deloc. Mi explici asta? Mai trebuie încă 5 meciuri. Sunt retardat un pic. Pe care l-ai, bă. Iui! E, că te ia momentul acolo. Iui! Huio! Bă, am vrut ultima dată să-l dau la ăștia. Ăștia proști. Uiui, fiți-l momentul acolo. N-am heal, mă. N-am, că-s bun, bă. Mamă, ce nabi. Ia, și eu tot sunt noob. Bă, dacă aveam un hit era nice. Sau măcar ultima dată, că o dădeam și gol. Mamă. Dacă nu dădea gol, mi-e așa de mult. Sincer. Iui, când o veni, bă, ăla? Mamă, nici nu m-am uitat. No, dude, ești prost. Mamă, cât de prost poți să fii, nu înțeleg, eu nu înțeleg, efectiv, nu înțeleg. Dă-i, bă, copile, nu faci, să-și mai cineva de vege. Nici chiar așa, sper că i-am dat lui ăla. Da, am dat, că nu pe degeaba, toate astea. Ți-ar copilul, mătii. Copile! Te-ai ieșit din minți, brodere. Fiți iar copilul vieții. Un moment mic. Mico momento. Oh, ce copil, bucuros. Mersi, bro. Turu. Easy peasy, bro. Easy peasy. Mama. Un inbox nou. Apple Carry Junior. Cine e mă ăsta, bă? E din club, nu? Ramoșică. Apple Carry.
Bă, nu înțeleg cine e apă de Junior. Și când a intrat? Moarte. Mamă, ce nume are. Moarte. Vine moartea după tine. 5 minute. Țăr, copii. Copilul copiilor din Copilești. Au și Poco și ei. Mamă, stai că mă doare mâna. Degetul ce de. Nu sări, ești proastă, fă. Mamă. Martin Pro, ești prost. Ești prost de vai de viața mea. Vai de viața mea. Vai de viața mea. Oi. What the hell, bro? Bro, I love Jules. Jules. Poate bă. În Fortnite. Cine mai știe Fortnite să dai un like la video. Se vedea, bă, că ești noob de viața ta. Pe peru, mătii. Ți-ar viața. Copilul din copil. Copil copac. Bă, copile. Iui! Văleu! Nubule! Ești nab de viața ta. Mamă, că de nu pot să fie, eu nu înțeleg, bro. Bro, eu nu înțeleg cât de nu pot să fii. Hai. Chiar copilul copiilor. E copil. Rupi fușul! Rupi! Copile! Mamă, ce ți-ai încurcat-o! Dar eu de ce am dat... Iui! Vai de viața mea! Vai! Văleu! Mamă! Văleu! Mamă, cât a scăpat! Nu vine să cred că m-a bătut! Copile! Mamă! Și-a câștigat barele. Bravo! Felicitări! Nu ce cât de cât. Dai bă. Rupe fușul la cutie. Rup. În legare de gheară. Ești prost, mamă, vai de viața ta. Acolo e Mortis. Rupe fușul lui Mortis. Mamă, mare bucată ce ți-ai luat, bro. Brother, ești nab de tot. Eu. Easy shit on, copile. Shit on. Ia uite, și lui ăsta easy shit on și lui Brock. Bă, n-ai mai cum să te pui, bă, cu Poco, bă, n-ai cum să te pui cu Elefant Junior, bă. Bă, deci efectiv sunt prea bun. Rupi fușul, rupi! Iui! Ce era, bă, acolo? Primul, nu?
981 de tokene. Mamă. Efectiv. Stai, bă. Let's go. Hai pe asta. Stai că eu pe asta. Mare castana ce dau, băieți. Ce le dau. Acușa. Aoleu. Hands up. Aoleu. Hands up. Hai, copile. Easy shit on. Shit on, copile. Shit on. Nu vorbesc alte cuvinte, că sunt family friendly, mama ce mă bate. Mi-a rupt fâșul. Nu! Aue, cu și aveam mătemata, bro. De ce set? Încă un match. Un token. Aia cu token WR2. Bă, nu știu dacă v-am spus, dacă cred că am Sergi. Dar v-am spus eu, cred. Nu? Mamă! Ce shit-on i-a dat femeia. Fata mea. Ce fac fata mea acolo? Mamă. Easy shit-on? Shit-on? Yes. Easy, boss. Easy, bro. Easy. Vine băiatul, tata. Thank you for help. My best friend. Nu ești cel mai bun prieten, da? Mersi că m-ai ajutat. Mamă. Mișcă-te, bă! Easy shit-on? Lui Daril? Cât power are? Nu știu. Mamă, trebuie să aibă de power-ul. Ce stai, bă? Acolo așa. Mai am că tu e gadget-uri. Dacă mă prins, asta e viața mea. Asta e, s-a dus pe fâș. Nu, bă, din nou aceeași istorie. Nu aceste, bă. Mamă, cât bulan poți să ai. Cât bulan poți să ai, efectiv. 590, foarte bine, și încă un tire, efectiv, extrem de bine. Și ce ne pică. Nimica bun. De ce m-a lăsat de Brawl? Apple Carry. Ăsta e ăla? Sau e altul? Nu e ăla, mă. Apple Carry. Hands up. Acea mai probabil știu că aveți. Știu că știți că am eu. Sau nu, am vrut două, bro. Stai că închei meciul și. Deci am câștigat pe locul 4 acum, dar acum ne jucăm duo. Yay! Uleu! Mama. Da, fi fericit că joci cu cel mai profesionist jucător de Brawl Stars, alături de mine, desigur. Mamă. Mergi, bă, sări mai repede, bă. Nu? Mamă, cu cine mă joc? Andreiuțule, ești nab. Se vede. După fața ta. De moluscă. Bă, dar aici nu-i bun, bă, deloc, bă. Sergiu ăsta,
fără speed, n-ai cum. N-ai, pur și simplu n-ai cum. Dai, băi. Mamă, dar nu ești. Se vede după fața ta. Ți-ar copilul. Nice. Level up la level 3. Și acum la level 4. Păi stau un pic cu minte în buș. Pentru că n-am chef de alte răsfoieli. Bullshit. You are very bullshit. Man. No. Aha, mama, ce nu. Hands up. Îți ia copilul. Mama. Is it shiton? Yes, bro. No, hai bă, du-te bă, că-ți s-o respawnat prietenul tău. Nice, very good, very bun match, Andrei Iu. Da. Foarte bine. Da. Poate facem și 10k cândva, dar nu știu când. Nu 10k, dar 9k. Că am 8880 și ceva, 86 cred, dacă nu mă greșesc. Băi, Gucci top 228. Mamă, bă, ce leg merge, Sergiu. Că bine în 2 hituri să aibă ultimat. Cred că e prea nerf, bro. Prea nerf. Este prea nașpa. E lame. Sergiu. E lame. Cu suc și cu de toate. Mă bată ăștia. Unde-i Giugi, bă? Îți arăt Giugile, măi. Ia vină copil încoace. Unde-și, mă? Un hit să-ți dau. Așa, mersi. Oh yeah. Oh yes, my friend. Oh yeah. Yeah, boy. Nu vine să fiu scăpat. Bă, copile, îți dau easy shiton. Ce nu înțelegi? Îmi pare rău, bro. Da, nu-i nimic, las că fac eu singur tot meciul ăsta. Mamă, easy shiton ce le dau la băieți. Easy shiton. Păi e prea easy, bă, cu sări, bă. Prea easy. Depinde, că n-ai boost-ul, mamă, vai de viața. Îți dau ăsta easy shiton. Hei, copile! Când te-ai născut, mă? Giugi, ce faci, bă? Bă, copile! Ți-ar copilul. Ce face, bă, ăla, bă? Bă, e bot. N-are cum să fie player. Mamă, bă, cine mă dă? 8895 și ăsta este ultimul match de ziua de astăzi. Ne browsați pentru că m-a saturat extrem de mult pentru că nu e nimica. Ce drept să mulțumesc cu Sergiu ăsta care este înărfuit extrem de tare pentru că merge prea încet. Acum parcă merge un pic mai repede. Cât pinga? Ce fac? 70, 80 ping. Mai ales că nu filmează, am vreo 30 ping. Ok, 20 câteodată. 10 foarte rar, dar mă rog. Dă copile în ăsta. Mamă. Abraham. Nu! Abdurab, mă. Ești nașpa rău de tot, brodere. Ești cel mai oleo, mamă. Cât bulan ai putut să ai, nu vine să cred. Nu vine, n-are gadget? What? Are, bă, trebuie să aibă. Nu are. Mamă, mare shiton ce-mi dă ăla cu sucul. S-a dus. Nu s-a dus.
Copile! Dă-mi pe pace, bă. Deci dacă am următor upgrade, sunt zeu. Un hit, bă, un hit! Mamă, dracu. Iui! Văliu, mai era o mină pe acele. Mamă, l-a bătut. Cum este totul. Tot bazat pe mine. Că eu sunt cel mai bun. Sunt cel mai bun jucător de Brawl Stars din Moldova. Na, nu chiar. Ce drept? Hai, bro, hai mă, 1v1, hai 1v1, bun. Hai dacă ai curaj. Hai mă, bun, bă, vină bă la 1v1. Ia bă, ce nab ești, bro, ce noob ești. Mamă, ce noob ești, bro, nu vii la 1v1. Se consideră ca un win de mamă de 200 de trofee ăsta. Ha, mă, în pana mea. Nice, very good. Bine, băieți, cam asta a fost episodul de astăzi. Mulțumesc pentru atenție acordată și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Iuhu!